Invitații emisiunii. Da, invitația emisiunii noastre de astăzi, tineri interpreți din țara Zarandului și din Banat. Dăm voie să încep cu domnișoara, da? Cosmina Vrădean, bine ai venit la radio! Bine v-am regăsit! Și Marius Bodea, bănățeanul nostru de la Recaș, și tu pentru prima oară la Radio Timișoara, nu-i așa? Da, sigur că da, mă bucur tare mult că m-ați invitat și doresc tuturor ascultătorilor multă sănătate. Cosmina, trebuie să-ți spunem la mulți ani de ziua ta. În urmă cu 2 zile te-am sărbătorit aici printr-un recital aniversar. Câți ani ai împlinit? 32, 32. Da? Mulțumesc frumos! Cosmina, mulți înainte. La mulți ani cu tot ce-ți dorești. Doamne ajută, mulțumesc tare mult pentru urări. Sunt urările noastre, dar să știi și ale ascultătorilor care ți-au și urmărit noutățile muzicale pe care ni le-ai trimis. De fapt, acesta este principalul motiv al emisiunii de astăzi. Noutăți muzicale din partea amândurora. Nu multe, dar destule cât să veniți aici în studio de mult timp. Noi intenționăm acest lucru. Cosmina, anul trecut, chiar la Conop, tot spuneam, trebuie să ajungi la radio. Uite că a mai trecut un an și acum am reușit. Marius, la fel. La fel, tot între Stântămării trebuia să ajungi împreună cu Maria Pătchescu și anumite probleme te-au împiedicat. Iată că acum reușim să concretizăm această emisiune. Și de ce v-am ales împreună? Pentru că suntem în preajma sărbătorii Adormirea Maicii Domnului, Stântămăria Mare, și amândoi ați îmbrățișat și repertoriul religios, cântecul care reprezintă ceea ce simțiți, ceea ce vreți să exprimați atunci când sunteți în Biserica Satului, atunci când sunteți doar voi, fiecare dintre voi, împreună cu Dumnezeu, sigur, spre bucuria celor care vă ascultă. Vom merge astăzi pe multe povești de viață, pe drumul cântecului popular pentru tinerii interpreți, sigur, aducând și aceste noutăți. Cum e drumul pentru un tânăr interpret? Cosmina, l-ai început în urmă cu mulți ani. Da, în urmă cu vreo 13 ani am început să merg pe drumul cântecului popular și să știți că este un drum destul de anevoios, pentru că să mergi doar pe calea cântecului popular tradițional, doar pe folclor, este destul de greu și publicul cumva trebuie educat în această direcție, pentru că, vedeți dumneavoastră, așa, cultura asta muzicală, să zic, așa e. S-a mai degradat, dar mă bucur tare mult că, iată, generațiile noastre încă păstrează cântecul popular tradițional și îl ducem așa cum știm și cum putem, mai bine. Sunteți atât de apropiați ca vârstă. Marius, tu câți ani ai? 30. 30, iar tu, Cosmina, 32. Da. Ne apropiem și de festivalul de la Moneasa și amândoi ați participat în ani diferiți, probabil, la acest mare și prestigios festival, care, iată, ajunge la ediția cu numărul 56. În ce ani ai participat? De fapt, cred că au fost mai mulți. În 2 ani am participat, cred că în 2012 și 2013, dacă nu mă înșel. Așa și care au fost premiile obținute? Am luat premiul Radio Timișoara, dacă nu mă înșel, și așa, și premiul 3. Și tu ai un premiu Radio Timișoara, nu știu exact dacă la Moneasa sau în altă parte. La festivalul Mariana Drăghicescu am câștigat premiul special Radio Timișoara. Acest premiu implică tocmai acest lucru, promovarea voastră în continuare. Dacă mă întrebați pe mine, cu festivalurile și pe mai departe pentru a arăta că acest premiu nu a fost în van, a fost pe merit, a fost poate un imbold pentru voi. Iar la Moneasa, Marius, tu ce premiu ai luat și când ai participat? Cred că în anul 2013. Eu cred că
atunci când a participat și Cosmina, nu mai țin minte exact. Să știi că înregistrările, să știți amândoi, înregistrările le păstrăm și pot să-ți spun că tu ai, în 2013 obținând premiul special al Centrului de Cultură. Da. Iar în 2013 o mențiune la Lipova, la festivalul care s-a relevat. Eu acolo am luat premiul întâi în 2011, cred, sau chiar 2012. Cosmina, a fost multe festivaluri la care ai participat? Destul de multe. În țară nu pot să spun că am fost la foarte multe festivaluri, dar aici în zonă, da, am participat aproape la cam toate. Din Comara Satului, am fost și la Mariana Drăghicescu, undeva prin 2010, 2011 și acolo. La festivalul Elena Jurgescu, parcă a obținut trofeul, da? Premiul întâi, da. Premiul întâi, da. Așa, la Lipova, Moneasa, la Leao Pestriță, când l-a organizat domnul Cipu, pe care îl și salut cu această ocazie. Și cam în aceeași perioadă, Marius, 2011-2014, ai participat și tu la festivaluri, tot în zona? Sigur că da, am banat și în Crișana, cam acolo. Am fost și la festivalul Ana Munteanu, unde iar am câștigat premiul special Ana Munteanu. Festivalul de la Oțelul Roșu Traian Barbu. Festivalul de Doină? Da, am luat premiul 3. Și la Pecica iar am obținut premiul al 3-lea. Pentru voi, ca interpreți, ca tineri la început de drum, ce au reprezentat aceste festivaluri? Ce fel de impact au avut asupra drumului pe care l-ați urmat apoi? Fiecare festival a avut rolul său foarte bine definit, pentru că, de exemplu, eu când am participat prima dată la un concurs, a fost aici la TVR Timișoara, unde am obținut premiul întâi la Vocea Populară și, practic, de aici a început și colaborarea cu Radio Timișoara, cu TVR Timișoara, iar mai apoi celelalte festivaluri au fost la fel de importante, că asta am vrut să punctez, că dacă mă întrebați pe mine, premiul Radio Timișoara poate că a fost unul dintre cele mai importante. Nu pentru că ești aici acum. Nu pentru că sunt aici, și pentru că sunt aici acum, dar și pentru faptul că, iată, radioascultătorii au putut să ne asculte și prin intermediul undelor radio, să zic așa, și am fost cumva auziți de foarte multă lume și a avut un impact pozitiv. Ați avut posibilitatea să vă comparați cu ceilalți interpreți din alte zone care au venit, din generația voastră. Marius, care a fost primul spectacol sau primul contact cu scena pentru tine? A fost în 2005, a fost un spectacol de debut la Recaș și eram în echipa de dansuri la Căminul Cultural și m-au auzit cântând și cei de la cultură mi-au dat un cântec să învăț, Câticarașul de mare. Și eu, fiind mai mic, n-am putut să asimilez așa repede cântecul până mâine zi și am intrat pe scenă și am zis Câticarașul de mare și m-am oprit. Și toată lumea și început să plângi. Da, și am început să plâng. Toată lumea mă aplauda, mă încuraja, eu nu mai știam, nu mai plin de emoții și am ieșit de pe scenă. Și... Asta a fost primul contact. Da. Și? După aceea am continuat. M-am înscris la Școala Populară de Arte, la clasa doamnei Carmen Popovici Dumbrava, pe care îi mulțumesc pentru toate sfaturile și învățările care le-ai da. Mintele pe care le-ai deprins în acei ani ai școlii. Totuși, la acel prim spectacol ți-a fost remarcată vocea ta, glasul tău frumos, nu-i așa? Chiar am un ziar acasă în care scrie că băiatul Marius Bodea cu o voce cristalină. Cosmina, și tu parcă ai urmat Școala Populară de Artă. Da, și eu. Pentru că arădenii care păstrează cântecul curat, cam toți au trecut pe acolo, pe la doamna profesoară Marioara Miclea? Da, așa este. Și eu am început, când am terminat clasa a 10-a, atunci am mers la doamna profesoară la o audiție și după vreo lună și ceva de
pregătire, să zic așa. Am cântat chiar la mine în localitate. S-a făcut Târgul Codrenilor și mi-aduc aminte că am avut așa mare emoție. Am învățat și eu 2 cântece și al doilea cântec mi s-a oprit negativul. Deci nici eu n-am avut o experiență prea pozitivă și am fost așa de supărată, dar că pe prima piesă eram așa emoționată și... dar de acolo cumva a plecat așa totul de la sine. Multe de învățat de la doamna profesoară Marioara Miclea, care de-a lungul anilor ne-a dat atâtea valori în rândul tinerilor care și-au confirmat pregătirea acolo la școală și nu au, mulți dintre ei, poate cei mai mulți, nu au fost tentați să îmbrățișeze alte genuri. Cred că amândoi vă intrați în această categorie în care cântecul popular rămâne cântec popular. Imaginea voastră este strict legată de tradiții, de valoare, de autenticitate. Ne-a insuflat foarte frumos, cum să zic, am prins așa drag de cântecul tradițional și, bineînțeles, și rigurozitatea dumneaei. Ne-a făcut să tratăm cu foarte mare responsabilitate acest lucru și inclusiv de la felul în care ne prezentăm pe scenă până la repertoriu și așa mai departe. Și pentru tine, Marius, au fost tentații în acest sens, pentru că evenimentele acestea care abundă în viața noastră sunt cu astfel de tentații pentru voi, tinerii. Sigur că da. Eu am și câteva piese de linie melodică sârbiască promovate pe YouTube, dar eu încerc să țin pe drumul acesta popular. Eu nu le-am văzut și nu le-am ascultat deocamdată. Nu înseamnă că nu dar doar la evenimente private, când nu... Am înțeles. Să ne referim și la pregătirea voastră în viața de zi cu zi, nu doar cea artistică, fiecare dintre voi aveți câte o meserie, avem atât de povestit în emisiunea de astăzi, dar și de prezentat ascultătorilor și a internauților care ne urmăresc pe pagina de Facebook Radio Timișoara, noutățile muzicale pe care le aducem. Tot cu Cosmina voi începe, da? Mai ales că sunt 3 piese pe care le-am primit acum. Nu știu exact când au fost înregistrate, Cosmina. Piesele le-am înregistrat anul trecut, împreună cu Orchestra Rapsodia și cu maestrul Vasile Rus și, bineînțeles, cu ajutorul lui Florin Cipu, de aici, de la studio de la Timișoara, căreia vreau să-i mulțumesc din tot sufletul pentru că m-a suportat. Deci ajungi la Timișoara, de fapt legăturile tale cu banațenii sunt foarte strânse. Da, sigur. În mod deosebit cu familia Cipu, pentru că, nu știu, ne-am prins așa dragi unii de ceilalți și cu domnul Ciprian Cipu m-am bucurat tare mult de sfaturile dumnealui, de aprecierea dumnealui, iar cu Florin mă știu chiar de la început, când am înregistrat câteva piese aici la studio. În 2022 am înregistrat în jur de 10 piese și pricesne, tot aici la Timișoara, și avem o colaborare tare frumoasă și... Să știi că noi, în Muzicotecă, avem puține. Deci, acum ne-ai trimis 3, cred că mai avem vreo 4, mai trebuie să ajungă, pentru că e ceea ce rămâne, e ceea ce se păstrează. Așa este. Și ceea ce reflectă activitatea voastră din această perioadă. Ce va fi mai târziu? Ce a fost înainte, de asemenea, păstrăm înregistrările de la festivaluri și concursuri, dar aceste înregistrări de studio arată exact ascensiunea voastră. Eu zic ascensiune pentru că nu se va opri aici, cu siguranță. Aș vrea să prezentăm ascultătorilor, vorbind și despre cântecul Frunzulița Bradului, Cosmina, linie melodică, text? Linie melodică de la Vasile Scrofan, din... un cunoscut instrumentist în județul Arad. Rapsod popular, așa, exact. Da. A cântat cu taraful de la Sebiș. Iar textul îi aparține doamnei Ana Almășana Ciontea, cu care vreau să spun că am și cu dumneavoastră o colaborare tare frumoasă,
tot așa încă de când am început să cânt. Dumnezeu m-a ajutat foarte mult cu texte, sfaturi și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, Dumnezeu este un artist în adevăratul sens al cuvântului, pentru că și compune linii melodice și scrie texte, Dumnezeu și pictează și are foarte multe, i-am descoperit așa foarte multe calități extraordinare și am păstrat legătura cu Dumnezeu și ne sfătuim așa din când în când, iar Dumnezeu mă ajută foarte mult la texte, chiar și la liniile melodice. Cu profesorul Vasile Rus ai colaborat la multe dintre înregistrările tale. Da, pe partea asta de orchestrație, maestru Vasile Rus m-a ajutat foarte mult și sper să mai colaborăm. Mai am câteva proiecte pe care aș vrea să le pun în aplicare, să zic așa. Ei, după ce am vorbit despre acest cântec, să-l ascultăm pendelet, așa, gândindu-ne la tot ce ne-a spus Cosmina acum. Frunzulița Bradului. Să pot mândru să vă cânt, la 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 la.
Frunzulița Bradului, noutate muzicală, Cosmina Bradean, ritmuri și linii melodice atât de specifice zonei pe care o reprezinți. Cosmina, mai exact unde ești născută? Eu sunt născută în Germania. Nu sunt născută în țară, dar am crescut și am copilărit la Chisindia, în județul Arad, pe Valea Crișului Alb. Acolo s-a nimerit să fie părinții tăi, în Germania? Tatăl meu este de acolo, chiar din Chisindia, e băștinaș, iar mama mea este din Bucovina, deci am și rădăcini în Bucovina și părinții mei au plecat în străinătate când mama mea era însărcinată cu mine. Și deci s-a nimerit să fie în străinătate când tu ai venit pe lume. Da, da. Bun, și care e pregătirea ta profesională? Am terminat facultatea de psihologie din cadrul Universității Aurel Vlaicu din Arad și ulterior facultatea de științe economice tot din cadrul facultății Aurel Vlaicu din Arad. Acum sunt la primărie la Chisindia, consilierul primarului. Îți sfătuiești bine, sper, pe domnul primar. Da, și secretară la școală. La școala din localitate. Mă descurc. Deci, ai rămas la Chisindia. Am rămas la Chisindia, da. Cum e? E foarte bine, mă simt foarte bine, sunt acasă, asta mi-am dorit. Nu mi-am dorit niciodată să stau la oraș, nu m-am gândit. Chiar și cu celălalt servici, pentru că am lucrat pentru o companie de telefonie mobilă și tot acasă, tot la Chisindia. Am făcut ce am făcut și tot la Chisindia am... Foarte bine. Iar tu, Marius? La Recaș. La Recaș sunt... Acolo te-ai născut? Da, acolo m-am născut. Sunt profesor la Recaș de instruire practică. Facultatea? Da, de agronomie din Timișoara. Și ce predai la Recaș? Instruire practică agricultură. De când? De mult? De 2 ani. De 2 ani. Îți place? Da, îmi place cu copiii, chiar este foarte frumos. De fapt, acesta a fost și motivul pentru care atunci n-ai putut veni la emisie, școala care te acaparează. Da. E firesc să fie așa, să fie pe planul principal profesia pe care le vă alegeți, iar cântecul popular să rămână pasiune. Atunci faceți ceea ce trebuie. Discutam și în timp ce ascultam cântecul Cosmine acest lucru. La ce clase predai, Marius? La clasele de profesionale, cele mari. E greu? Nu e greu. E greu până stăpânești copiii, până se învață cu tine. După aceea e ok. Îți place agricultura? Ți-a plăcut dintotdeauna? Da, sigur că eu am absolvit ingineria și protecția mediului, dar prin masterul care l-am făcut în agricultură am putut să predau agricultura. Deci și tu ai rămas la Recaș, ai rămas în localitatea natală. Oraș, dar tot quiz de... Când m-am născut eu era comună. Da. Părinții? Mama mea a decedat. Dumnezeu să o odihnească. În 2000, când aveam 7 ani. Iar tatăl meu este acasă cu mine. De la cine ai moștenit glasul? De la mama? De la mama, da, și sigur și bunicul meu a cântat la Taragot, a cântat la evenimente. Poate unii îl cunosc, și celălalt bunic din partea mamei a cântat la vioară. Haideți să facem comparație. Cosmina, cântecul popular de unde a venit înspre tine, în familia ta mă refer? La noi acasă dintotdeauna s-a ascultat muzică populară. Și mai cântă cineva în familie? Mai am o verișoară din partea mamei care... au mai cântat, care au cochetat cu muzica, să zic așa, dar și din partea tatălui, pentru că tatăl meu a avut un verișor primar care a fost profesor de muzică. Așa. Și care el a și scris partiturile tarafului de la Vârfurile. El a fost cel care le-a scris și, dar din păcate nu am putut să zic așa, să mă îndrume, n-am avut ocazia să mă îndrume pentru că eu eram destul de mică când el a decedat și
Asta a fost, dar cred că din ambele părți am cochetat, am avut așa, mi s-a insuflat dragul de cântec. Am stabilit și acest lucru la amândoi, facem așa o paralelă între cele două zone pe care le-ai prezentat și felul în care tinerii intră în contact cu cântecul popular. Nu ai fost tentat, Marius, să înveți un instrument, dacă ai avut bunici care au cântat la taragot, la vioară? Am făcut vreo un an de zile chitară, dar la Recaș venea un profesor de specialitate și ne-a învățat. Glasul te-a determinat? Da, am cântat și cu vocea cu domnul profesor, nu mai țin minte cum îl cheamă, dar a fost frumos. A fost frumos. Primele înregistrări tu când le-ai făcut, Marius? Primele în studio mă refer. Înregistrări la domnul Florin Cipu le-am făcut. Iată, încă o asemănare între cei doi invitații ai noștri de astăzi. Au venit înregistrările după ce ai încheiat cu festivalurile sau în timpul lor? În timpul lor, dar la unele dintre ele nu mi-a plăcut vocea, așa mai reactualizat, cum se zice. Adunăm încet un repertoriu frumos. Să știi, Cosmina, că Marius este mai perseverent în ceea ce privește colaborarea, în sensul că imediat ce le înregistrează, ni le aduce la studio. Fiind poate mai aproape, trebuie să faci tu la fel, da? Promiți aici? Da, sigur. Rând pe rând, 3 piese au venit în perioada 2021, parcă, da? Da. Iar acum numărăm deja vreo 12 cântece, deci ai putea chiar să le aduni pe un album. Intenționezi acest lucru? Sigur că da, chiar m-am gândit. Iar recenta înregistrare poartă titlul În banotul Nost bogat. Un brâu. Ai grijă ca repertoriul să fie variat în ceea ce privește înregistrările. Și am grijă să prindă și zona de unde vin. Să cânt despre vie, despre struguri, despre... Acolo e bogăția la Recaș, la viile și vinul de la Recaș, nu așa? Da. Linia melodică și textul mi le-a făcut Amalia Rosan, preoteasa de la satul Sălăjeni din Arad. Este rudă cu mine. Ea mi-a făcut mai multe piese și Printre flori de româniță, tot ea. Așa. Și mulțumesc tare mult pe această cale că mi le-a oferit. Texte așa de frumoasă și la tine și la Cosmina și nu doar de a aduce încă un cântec nou, de a spune ceva prin fiecare cântec, prin fiecare strofă a cântecului, chiar fiecare vers. Vorbește-ne despre acest brâu, unde l-ai înregistrat? L-am înregistrat la domnul Florin Cipu, la Școala Populară de Arte, la Centrul de Cultură și Artă. Creație proprie, culegere? Creație proprie. Tu? Nu, doamna Amalia Rosan. Doamna de care spuneai. Deci vorbeam despre acest cântec, nu despre repertoriu în general, da? Da. Bun. În banatul Nost bogat. Și acesta este chiar în premieră aici la Din Suflet pentru tine, pentru că Marius a avut răbdare să-l promovăm fiind el aici în studio. Așadar, premieră absolută la Radio Timișoara, În banatul Nost bogat. Marius Bodea. În banatul Nost bogat, la, eu azi vă cânt cu drag, la. În banatul Nost bogat, la, eu azi vă cânt cu drag, la. Și de-aici n-aș mai pleca, la, până Dumnezeu mă lua, la. Și de-aici n-aș mai pleca, la, până Dumnezeu mă lua, la. Taica am luat amince, la, să joc breu mai înainte, la. De la taica am luat amince, la, să joc breu mai înainte, la.
să fiu hanic și pogană, la el, la el, la el, la. Cum e orice bănățană, la el, la el, la el, la. Să fiu hanic și pogană, la el, la el, la el, la. Cum e orice bănățană, la el, la el, la el, la. Pustă din câmpie, la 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 la, vă cântați cu bucurie, la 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 la. De la pustă din câmpie, la la la, vă cântați cu bucurie, la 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 la. Aici mi tot ce iubesc, la la la, neamurile și-mi trăiesc, la la la. Aici mi tot ce iubesc, la la, neamurile și-mi trăiesc, la. Banatul e în orice floare, la, orice răsărit de soare, la. Banatul e în orice floare, la, orice răsărit de soare, la. Îi împort cântec și fală, la, și-n vița bănățană, la. Îi împort cântec și fală, la, și-n vița bănățană, la. Cântecul popular, repertoriul religios regăsit în exprimarea artistică a invitaților noștri de astăzi, Cosmina Brădean, Marius Bodea. Repertoriul religios nu e chiar ușor de abordat pentru un interpret, dacă nu-l simte, dacă nu simte acea pioșenie atunci când vrea să transmită mesajul, rugăciunea prin cântec, de fapt. Să ne spuneți acum rând pe rând, cum v-ați apropiat de cântecul religios? Cosmina, îmi dai voie să încep cu Marius? Sigur că da, eu de mic mergeam la biserică cu bunica. Când mergeam în vacanțe la ea, la Gealmetavi, ne ducea la biserică. După aceea n-am mai mers o perioadă la biserică și în clasa 9 am auzit eu așa muzica psaltică la biserică și m-am îndrăgostit de muzica aceea și așa am mers consecutiv și am ajuns să merg la biserică. Și după aceea, fiind și în cor, am abordat și pricesne și mai cânt și pricesne în timp ce părintele face împărtășania. Sunt mulți tineri în corul de la bisericii de la Recaș? Sigur că da, sunt. Chiar părintele a făcut acum o reîmprospătare a corului și sunt. Cine se ocupă de cor? Cantorul bisericii. Dar înainte s-a ocupat domnul Nicolae Bălean. Da, profesorul Nicolae Bălean, da. Și tu, doar în cor sau și ca solist cânti în biserica de la Recaș? Și ca... Lipsești vreo duminică de la slujbă? Da, mai lipsesc. Când am evenimente, mai lipsesc. Sincer, onest, firesc să fie așa. Iar pentru tine, Cosmina, cum a venit contactul cu acest repertoriu religios? Păi, la fel și eu, de mică am fost în Biserica Ortodoxă de la Chisindia, iar părintele care m-a și botezat, părintele Nistor, m-a pus de câteva ori să cânt în biserică. E drept, o perioadă n-am mai cântat și nu știu, am prins așa drag de cântecele acestea religioase și cânt la biserică și la noi și oriunde mă duc. Aveți amândoi înregistrări și cu pricesne, da? Eu am în jur de 10 pricesne pe care le-am pus și pe un disc. Marius ne le-a adus, tu urmează. Da, nu le-am adus. Așa s-a întâmplat acum, dar promit că data viitoare o să le aduc. Și, nu știu, îmi dau așa o stare specială și deosebită și fiecare biserică are emoția ei.
și fiecare priceasnă are emoția ei atunci când o cânt. Iar eu mă simt așa ca într-o stare de rugăciune atunci când sunt acolo. O rugăciune prin cântec și parcă mai repede și mai profund ajunge la Dumnezeu, pentru că sunt toate simțurile îmbinate și împletite pentru această rugăciune și toate calitățile unui om. Ei, și acum lansez provocarea pentru fiecare dintre voi. Cosmina, dacă tot nu ne-a adus în înregistrări cu priceasnă, te voi ruga să ne cânti măcar o strofă dintr-o priceasnă, să apropie Sfânta Sărbătoare, adormirea Maicii Domnului. Poate ar fi potrivită chiar o priceasnă cu această trimitere spre Maica Domnului. Sigur că da. La tine vin, măicuță, la tine vin cu dor, la sfânta ta icoană, la sfântul tău izvor, dar n-am ce-ți da, eu, Maică, n-am ce-ți da, numai inima mea, dar n-am ce-ți da, eu, Maică, n-am ce-ți da, numai inima mea. Ajută-mă, măicuță, să pot îngenunchia la sfânta ta icoană, arată mila ta, căci n-am ce-ți da, eu, Maică, n-am ce-ți da, numai inima mea, dar n-am ce-ți da, eu, Maică, n-am ce-ți da, numai inima mea. Când valurile tulburi asupra-mi năvălesc, ajută-mă, măicuță, să pot să biruiesc, dar n-am ce-ți da, eu, Maică, n-am ce-ți da, numai inima mea, dar n-am ce-ți da, eu, Maică, n-am ce-ți da, numai inima mea. Bucură-te, Maria, cea plină de har! Iată, înălțăm astăzi rugăciunea aici în cabina de emisie a studioului de Radio Timișoara prin glasurile acestor tineri. Mulțumim, Cosmina! Mulțumim! Ai remarcat, Marius, și cred că la fel vei face și tu, câte abstracție a făcut de prezența noastră aici și s-a transpus în ceea ce
reprezintă această priceasnă. Cosmina, înainte de a-l asculta și pe Marius, aș vrea să ne spui, din punctul tău de vedere, sigur, există diferența între interpretarea doinei și interpretarea pricesnei. Cum faci tu această diferență? Nu ești tentată ca melismele de la doină să le aplici la pricesnă? Ba da, să știți că de foarte multe ori, doar că, nu știu, linia melodică te duce într-o anumită direcție. Da, te duce într-o anumită și parcă nu se cade. nu se cade să îmbin cântecele populare cu asta. Deci, nu știu, cred că vin așa de la sine, că eu nu le studiez foarte mult, vă spun foarte sincer. Dacă am auzit o priceasnă care mi-a plăcut, pur și simplu am învățat-o și aia a fost. Nu le studiez extraordinar de mult, adică nu... Și la tine, Marius, aceeași întrebare. Doinele bănățene sunt pline de melisme, iar interpretarea unei pricesne trebuie să respecte acea conduită specifică cântecului religios. Da, la mine vine, cred că ceva nativ, așa că nici eu nu mă stresez le învăț așa din zbor, cum ar veni. Deci nu îmbin melismele. Nu, cum aud la biserică, aud pe alții cantori cum cânt, eu știu să cânt și glasurile bănețene ale cum se cântă în strană. Și atunci mă iau și după ele și... Nu de mult ai și filmat un videoclip cu o priceasnă, da. Cea mai proaspăt înregistrată. Da, Nu-i singur Iuda vinovat. 4 pricesne avem noi în muzicotecă, iar Cosmina, da, vom avea și de la tine cât de curând. Când ai început să înregistrezi pricesnele? De mult? Nu foarte de mult, din 2020, 2021, cam pe atunci. Așa, exemplifici tu această putere a ta de a înălța rugăciunea prin cântec, aducând o priceasnă acum? Da, sigur că da. Te rog. Maica cerului, nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te. Atunci pe neașteptate toate vor fi clătinate. Maica cerului, nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te. Și lumească omenire va privi la înălțime. Maica cerului, nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te. În care cu înfiorare va veni judele mare, Maica cerului, nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te. De aceea este atât de specială emisiunea noastră de astăzi, prin aceste pricesne aduse live în studio la Radio Timișoara, în preajma Marii Sărbători a Dormirea Maicii Domnului. Mulțumim, Marius, mulțumim, Cosmina. Discuțiile pe care le-ați avut înaintea emisiunii, ați găsit puncte comune în acest repertoriu religios. Aveți pricesne care le cântați amândoi la biserică? Da, chiar avem. Și mai cu seamă că se leagă de sărbătoarea de mâine, de adormirea Maicii Domnului.
Am găsit o priceaznă pe care o știm amândoi. Și vă potriviți la tonalități. Și ne potrivim, da, și la tonalități. Asta chiar e surpriză pentru ascultatorii noștri, să știți că sunt mulți care mereu ne solicită să difuzăm pricesne, mai ales de sărbători, dar și zilele de vineri sau miercurea aducem acest cântec religios, această rugăciune prin cântec. Așadar, noutate absolută cu cei doi interpreți care vreau să vă spun, dragi ascultători, au răspuns atât de prompt invitației și când am încercat să facem această emisiune mai specială, cu două zone diferite, cu doi interpreți care urmează un anumit drum pe calea cântecului, au acceptat imediat. N-au fost, eu știu, poate orgolii sau diferente în ce privește această invitație și această emisiune. Deci, acum, în duet, o priceaznă, Cosmina Brădean și Marius Adrian Bodea. De la marginea apostoli, la Ghețiman v-adunați, și-al meu trup, zice Fecioara, cu cântări mi-l îngropați. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Fiul meu iubit mă cheamă, azi la sine în cerul sfânt. Vă las binecuvântarea și mă înalți de pe pământ. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește și Doamne ajută-ne! Mulțumim, dragii mei, pentru aceste momente înălțătoare aduse aici în cabina de emisie. Observați cum și colegii mei sunt ochi și urechi ascultându-vă, pentru că este un moment inedit și pentru noi, aducând pricesne în direct cu doi interpreți pe care i-am reunit în emisiunea noastră de astăzi. Iată cum zboară timpul. Am încercat să prezentăm o parte dintre noutăți. Îi vom ține la curent pe cei care vă admiră, vă îndrăgesc cu tot ceea ce faceți voi mai departe. Să aveți o sărbătoare frumoasă legat de priceznele pe care ni le-ați adus acum. Această sărbătoare vă găsește la biserică, vă găsește la evenimente? Haideți să ne spuneți rând pe rând. Pe mine personal la biserică. Nu am evenimente, doar duminică. Cu această ocazie, dacă îmi permiteți, aș vrea să anunț că duminică în județul Arad, mai exact în localitatea Buteni și satul Crocna, comuna Dieci, avem două evenimente frumoase, zilele localității, iar la Buteni ne vom întâlni cu tineri talentați din toată țara. Așa s-au gândit organizatorii să avem anul acesta un spectacol doar despre tinerețe, iar la Crocna avem ansamblurile locale de la Dieci, Taraful de la Dieci și tineri interpreți din jurul localității.
Iar în 25 ne întâlnim atât la Moneasa, cât și la Târnova. Acolo iarăși unde va fi un regal folcloric în comuna Târnova. Și bineînțeles că vă așteptăm și în septembrie la sărbătoarea plăcintelor la Căsoaia, la satul de vacanță din comuna Târnova, satul Căsoaia, la tabăra Consiliului Județean. Implicată puternic în viața artistică a țării Zarandoului. Nu numai ca interpret, te implici în organizarea acestor manifestări. Te-am văzut și prezentând unele spectacole. Da, și în organizare și prezentator de câțiva ani încoace și prezint destul de multe evenimente din județul nostru. Păstrând costumul atât de autentic, iată și o parte a costumului adusă aici în cabina de emisie dintr-un material extraordinar. Așa este. Pânză? Foarte frumos. Da, din pânze de cânepă. Cânepă, da. Cânepă promovată de prietenul nostru, Alexandru Pop Zărandea. Noi avem și o zi a cânepii la Slatina de Criș, în județul Arad, lângă comuna Dezna. Avem acolo o ziua cânepii pe care noi am botezat o ziua cânepii, pentru că noi am organizat acel prim spectacol, să zic așa, în satul Slatina de Criș și ne bucurăm ca în fiecare an să participăm acolo. Am avut într-un an chiar și când am cultivat cânepă în grădina de lângă sediul composesoratului. Am avut și probleme puțin așa cu poliția. Iată, câtă pasiune pentru tot ce ține de aceste preocupări. Avusesem acte și a fost în regulă, dar am vrut să exemplificăm exact tot procesul acesta cu cânepa și eu zic că am făcut lucruri frumoase. Sunteți un grup de interpreți din această generație atât de frumos grup și vă leagă tocmai această dragoste pentru tot ce ține de tradiția Ne dorim să aducem județul Arad, iată, să-l promovăm mai mult, să ne cunoască cât mai multă lume, pentru că de ce să nu recunoaștem că județul Arad a fost lăsat așa puțin în umbră? În Banat, care e situația, Marius? Colaborezi cu ansambluri. Știm că ai făcut parte din câteva ansambluri. Da, am cântat cu ansamblul Doina Timișului, al Casei de Cultură a Studenților. Așa. Am avut ceva spectacole cu ei și cu ansamblul din Giarmăta, Prodatina, cu Recășana, cam cu aștia. Lada cu Zestre. Și la Lada cu Zestre am participat. Ai reprezentat Recașul? Am reprezentat Recașul și am obținut locul 2. Locul al doilea. Sunt importante fiecare dintre aceste acțiuni. Fiecare în felul lui aduce o părticică, o pietricică, dacă vreți, în ceea ce vreți să clădiți pe viitor. La o vârstă atât de frumoasă, 30-32 de ani, încă aveți toată viața înainte de a face ceea ce vă doriți. Și sărbătoarea de Sfântă Mărie, pe tine unde te găsește? Sigur că da, și în biserică. Voi fi la Mănăstirea Bodrogu, Hodoș Bodrog, și la evenimente private. Ai evenimente private? Am câteva. Cânti cu un anumit grup sau și individual unde ai solicitat? Și individual unde ai solicitat. Deci și. Eu vreau să vă mulțumesc pentru toate aceste povești pe care le-am adus în atenția ascultătorilor noștri. Dacă mai avem ceva de adăugat, vă rog să interveniți. Vă mulțumim și noi pentru invitație, în mod deosebit. Eu vă mulțumesc pentru bucuria aceasta de a fi astăzi aici. La mulți ani din nou, mulțumesc din tot sufletul. Și eu vă mulțumesc Chiar mult. am avut o zi frumoasă de naștere. Așa, cum ai sărbătorit-o? Păi am fost plecată cu un grup de prieteni, dar mă bucur foarte tare că iată s-a continuat sărbătoarea zilei mele de naștere aici în studioul Radio Timișoara. Marius, tu ai împlinit 30 de ani sau urmează? Am împlinit pe data de 30 iunie. Eram în concediu, deci te-au sărbătorit colegele mele cu un recital în mod sigur, pentru că așa facem, să știți. Da, în fiecare an, vă mulțumesc foarte frumos. În fiecare an, perseverența se vede. Mult succes în continuare. Mulțumim frumos. Să vă fie drumul atât de frumos pe cât viți sufletele voastre de deschise, de luminoase, pline de zâmbet. Cosmina, întotdeauna când te vedem, ne
pur și simplu ne transmiți această bucurie prin zâmbetul pe care de fiecare dată și optimismul și firea deschisă pe care o ai. Se simt toate acestea și în cântecele tale. Marius, mai multă deschidere din partea ta, mai mult zâmbet. Uite, ia exemplu acum de la Cosmina și sunt convinsă că vor fi multe succese pentru amândoi, dacă tot așa continuat, cu aceeași perseverență, cu același drag de frumosul nostru tradițional. Mulțumim frumos și noi și transmitem multă sănătate radioascultătorilor noștri. Doamne ajută și dă bine, rău la nimeni. Așa. Știți de ce am făcut această încheiere? Pentru că vreau să oferim, pregătind cabina de emisie pentru ceea ce urmează, să oferim ascultătorilor noștri câteva înregistrări în timpul care ne mai permite. Florin ne spune că încă avem timp. Pana mândră de bujor, o altă noutate pe care ne-a adus-o Cosmina. Iar tu, Marius, ce alegi între trandafir, floare împupită și am crescut doi frați în casă? Trandafir, floare împupită. Trandafir, floare împupită. Deci sunt cele două cântece pe care le alegem pentru finalul emisiunii noastre de astăzi, dorindu-le tuturor ascultătorilor noștri o sărbătoare binecuvântată. Să vă găsească sănătoși și credința să fie întărită de ceea ce Maica Domnului a lăsat printre oameni. Noi vom avea multe dedicații mâine, vă așteptăm pe recepție și mâine. Vin zile de sfârșit de săptămână în care dedicațiile de asemenea vor prima, dar revin cu rugămintea de a ajunge la noi în cursul zilei de astăzi până la ora 14 toate dedicațiile pentru a le pune în undă așa cum meritați. Eu vă mulțumesc pentru cei care ați fost alături de noi, pentru mesajele pe care le vom citi și le vom aduce cu drag în undă și în edițiile următoare și vă așteptăm de fiecare dată pe recepția postului de Radio Timișoara, încurajând acești tineri dornici de afirmare. Cosmina Brădan și Marius Bodea, invitații noștri de astăzi, cu cântecele lor. Dușe